Salutare frații mei și bine v-am găsit la un nou challenge pe CS2. Astăzi mapa o să fie la 45 de grade. Dacă vă place și mai vreți episoade, acolo like, subscribe. Și să începem, suntem aici cu Mario și Max. Stați să te dau și pe aici. Avem voie pe ambele site-uri sau doar pe unul? Pe ambele site-uri, zici. Pe ambele, bine, hai. Ce ești așa? Bă, trebuie să-mi dau joc mai încet, că vă sparg urechile, scuzați-mă. Merge 57. Bine, eu beu, du-te după. Pe ăsta o să-l vedem mai pe că a auzit. Dar n-avem minimapă. N-avem minimapă. Bă, ce bine stau aici. Ce bine să te acolo. Bă, dar What the fuck? Te-am distrus timp, beu. Păi beu e ăla, mă, retardatule. Ah, ține acolo. Hai mă, cu cine n-ai. Bă, și dacă mă duceam pe eram singur. Ba nu. Că ăsta ține mid. Nu ține. N-ai, mă, de ce mai îmi iau nade-uri? N-am nicio șansă să-ți dau nade. Acolo, la fan. La fan Real Madrid e ea, că nu a venit bine până acum. E la tine? Ai. Nu știu ce încerc. Sunt eu, uite-te unde sunt. Vai să vezi unde sunt eu. Bă, stai pe beu. Dar unde dracu sunt? Nu mai înțeleg nimic. Știu unde s-a pus. Unde? Vino încoa. Du-te de diffuse. O, uite unde stătea. Succes, să mai ies. Ah, am ieșit. Am eu diffuse kit, dă-te. Bă, dar vezi că era bună. Dă-te că am eu diffuse kit, dă-te. În loc de Dani, flori, nu am te- învățat cum să cânt la chitară. Nu credeam că o să ține. Pe geamul ăla de acolo. A, bă, eu știu ce pot să fac? Eu îmi învârt monitorul să-l am drept. Na, oricum se mișcă ciudat degeaba. Se controlează ciudat. De ce ești prost, bă? Greșeală. Am spus că nu pot să-ți dau de nimic. Nu, n-ai bine. Mi-am... Are cap, are cap, are cap, are cap, are cap. Să joacă AVP, bă, ce bun e băiatul. Bă, dar de ce joci AVP? Ca să pot să țin de aici, așa. Loc de flori, am învățat cum să cânt la chitară. Am o idee bună rău de tot. Se urcă sus pe undeva, nu știu. Mă, unde am intrat? Am găsit o cameră secretă. Ajutor? Veniți aici. Îl aud Aici. undeva, dar nu știu unde. A, e în bază, vezi. Nu mai am cu cap. Știu unde s-a pus. Săriți aici. Bă, nu mă omoră să... Doamne, cât de prost e. Aici jos. Ce prost să-mi futu mă în cur. Dă-i, dă-i, bravo. Spider-Man. Păi dar nu poți să cazi pe mapa asta. Ia, Da, nu poți. Dacă Da, s-ar da, zice da, pe la noi. Pe la noi, ba da. Dacă A, s-ar da, la noi. da. Ăsta-i Spider-Man. La mine, sus. Pe clădire sus acolo. Uite, Eric, pe aici, vezi de greu să intri acolo. A, dacă îl prindeam în căpățână. Oi, what? De unde știai tu? De ce nu știu pe unde mă duc? O Dar eu știu la cească... tirovere, dar ăsta prost. Nu știu cum se joace. Cum ar fi mapa asta? Cu banii hap. La mine. Am Bă, observat. dar era și ce asta. Păi, dar vă bateți numai pe sus, nu pizdelor. E ăsta, vine, să mă duc sus din trepul. Bă, Mario, am 5 minute și e deja 6-1. Hai Păi să dacă poți să vine faci ăsta pe față. tine în bază. Du-te ia. Bă, da, uite-te și tu cum stați. Uite-te și tu. Nu știu, Stai să frate, fac te la aia. descurci.
E imposibil. Dacă te jucai singur câștigăm. Da. E ușor. Chiar e ușor. Mamă, ce viteză. Nu știu unde e. Rampă ceva. Bă, m-aș duce. M-aș duce. Dar nu poți să te ducea. Mi-am dat aici singur. Ce, Zici că nu poți să te ducea. Nu poți. Cum nu Nu poți poți? să urci rampa. Nu poți să urci rampa. Ba da, poți. Nu poți. Du-te până Chiar nu mid. poți. Am acum cine Vă se faci 3. Păi, Eric, uite de lângă tâmp. Stai că ăsta pe aici. Am Dacă urcat ăsta- prin lift cu aia, am urcat prin lift. Păi ți-ai urcat și tu, Mario, nu? Nu. Ei, nu. Că și am căzut, n-am aruncat abătul, băga mea. Eric, că te-am venit să arăt schimb. What the fuck e aici? Da, du-te pe acolo. De când e asta aici? Era să cad. Nu, i-au făcut ei. Ia uite-l unde stă cu aia. Pe mid. Nu mă plâng dacă înțeleg ceva. E pe mid, vere. Pe mid în groapă. E pe Ia-l mid pe în ăsta, bă. geam. Ia-l pe ăsta, bă. Ia-l pe ăsta, bă. Nu l-am Poate omorât? singur. Ba da, ba da. Cât îți dădusem? Hai mă că mă duc eu la Mario. Hai, du-te. Cât îți dădusem? Nu știu. Da, tu știi ceva? ce Sorry. de-ai mințit? Am crezut că pe easy. Fețit. Păi gata, am ajuns deja în site. Dar nu mi se pare corect acum. Pe unde a apărut Eric? Nu știu, nu mai văzut. Mamă, dă-mi bomba, dă-mi bomba, dă-mi bomba, dă-mi bomba. Lasă-mă, Dă bomba. lasă-mă, lasă-mă, Dă lasă-mă, coi lasă-mă. bomba! Bă, vezi că n-am pus autokick, retardule. Am aruncat bomba. Ai aruncat bomba? Îl gura mătii de copil bou. Terminat ce aici. Dar ce vrei să faci? O să vezi, asta că este pe mine, care n-au zis să Mă, de unde e bomba? Nu știu unde sunt cu aia. Bă, Max, de unde e bomba? Practic, e teoretic, nu ai cum să arunci bomba de pe hartă. Uite, Bă, nu, pute, n-am avut timp! Dacă mă bag cu Sujo. prostul ăsta în bază, mă bag cu prostul Sujo. ăsta în bază în loc să-mi dea bomba. Să mă duc, aveam mare pot cu aia unde să stau, să nu mă găsesc. Te băteam oricum. Și acum mă eu băteam. plantez bombiță. Pe ce tu filmezi? nu, te ți-am făcut screenshot. Mie? Mhm. Mulțumesc. Oricum nu trebuie. Bă, vezi că ai și mișto. Mario facem, cine au tu, cine eu. E aici. Unul mort. Cât de repede s-a dus cu bomba. Cu bomba în mână s-a dus. Nu se poate așa ceva. Nu, i-am dat Nu 3-3. câștig! Cât ai dat? 3-3. I-am dat 39. Du-te tu, că cine unde sunt. Și cine unde În loc și de- două. Lasă, lasă, oricum ajungem în apă în 2 secunde. Să mor tu că stai acolo ca o piză masculină. Doamne, ce piză de sclav. Ca, nu mă. Pe rupedu. Asta facem, da? Asta facem. Ok. Ai tras cam pe lângă băiatul. Nu vezi că te joci tryhard de fun cu aia? Vezi că te joci tryhard de fun? Da, tryhard.
Ăsta Coaie, e- nici e măcar nu te-am Max, auzit, ai mers mai cu shift-ul. Ți-am zis Max că ăsta înseamnă tryhard. Tu nu vezi că nu lasă să iasă din La mine. bază? De la mine. Deci dacă jucam tryhard, te morți, măti. Ăsta Nu mă ăsta mor cadă cu- prostul. A căzut, a mort. Hai, oriunde și v-am făcut slabilor. Da, da. Să nu. Min. Ce să mișcă ăsta? Stai. Câța mâța. Bă, Max, dar poți să nu mai mergi pe shift? Fac, bă, dau spray invers. Dădeam spray invers. Fraților, dacă v-a plăcut și mai vreți episodul, dați acolo like, subscribe și ne revedem data viitoare. Pa, pa.